Începe acum. Bun? Acum începe, zi. Bun ne este aerul românesc, mândră țară te iubesc, mândră țară și bogată, cu munții și marea albastră. Prin lume am umblat, cât prin lume am umblat, de tine nu te-am uitat. Așa, pe tine nu te-am uitat, tu țară m-ai întristat. De-ai tăi conducători te-am vândut, te-au vândut, te-am jefuit, că ei țara n-au iubit. Noi umblăm prin lumea întreagă și mâncăm o pâine albă, Parlamentul nici că-i pasă, de-a lor țară în năpastă. Ei să mi se îmbogățească, de români nici că le pasă. Ne promit electoral și ne mint cu un slogan. Că o să trăim mult mai bine, cu o pungă de mălai, ne-am mai mințit 4 ani. Și așa din 4 în 4 noi le dăm electoratul. Imnul cu drag îl cântăm și nu ne mai deșteptăm. Somnul greu pe noi ne apase, ei conduc și nu le pasă. Mai înregistrăm.